Vreau să vă prezint o femeie extrem de frumoasă. Eu zic că începem săptămâna cu bine. Este studentă la medicină în anul 6 și de asemenea este și artist plastic, pasionată de artă picturală 3D și se numește Rebecca Dumitru. Bună dimineața și bine ai venit! Mulțumim că ne-ai umplut platoul de bucurie și de artă și de frumos. Aș vrea să te întreb în primul și în primul rând cum ți-ai descoperit pasiunea pentru pictură. Pasiunea mea există de când mă știu, pot să spun așa, încă din copilărie. Întotdeauna am desenat, am pictat, am încercat diverse tipuri de artă, întotdeauna mi-a plăcut să creez frumosul. Și pasiunea pentru medicină, iată că ești un spirit umanist și ai o facultate de care te ocupi în total altă zonă. Da, am ales această carieră pentru că mi s-a părut un lucru deosebit de făcut, îmi place să ajut oamenii, sunt niște calități umane de care sunt mândră să le pot avea și să fiu în slujba oamenilor. Consider că este unul dintre cele mai frumoase lucruri pe care le putem face în această viață. Care este specializarea pe care ți-o dorești în cadrul acestei profesii de medic? Încă mă gândesc puțin, dar m-am gândit la chirurgie plastică sau poate și chiar la pediatrie, pentru că îmi plac copiii. Cred că în chirurgie plastică ai putea să îmbini utilul cu plăcutul și să exersezi și o parte din calitățile artistice pe care le ai. Sunt curioasă cum ai descoperit arta 3D. Eu văd foarte bine în relief formele pe care le au tablourile tale. Nu știu cât văd și de acasă, dar mi se pare foarte interesant. Da, mi-am dorit foarte mult cumva să reușesc să-mi ating la propriu ideile și pur și simplu m-am gândit ce aș putea să aplic pe pânză sau cum, în ce fel să aplic, astfel încât să creez un efect mai realist cumva, chiar dacă tablourile mele sunt abstracte. Consider că având această formă 3D dau un ton diferit, pot să spun, la acestor tablouri și consider că mă reprezintă cumva această tehnică pe care o dezvolt și în continuă dezvoltare chiar și acum. Ce te inspiră în momentul în care te așezi în fața pânzei? Pur și simplu cred că și starea din fiecare zi depinde în ce zi pictez. Mă gândesc pur și simplu la ceea ce îmi doresc să realizez poate sau la o anumită problemă existențială, ceva ce m-a pus pe gânduri poate în ultimul timp și pur și simplu pensula mă conduce mai mult decât o conduc eu pe ea. Crezi că poți să faci performanță în ambele domenii, să dedici suficient de mult timp și pentru artă și pentru medicină? Cred că, cum ați spus și dumneavoastră, se pot îmbina cele două domenii într-un fel și se poate face performanță atât timp cât ne dorim cu adevărat. Știu că arta în general nu se explică și că privitorul ar trebui să fie pus în fața faptului împlinit și să decidă pentru el ce stării transmite o anumită operă de artă, dar totuși mă uit la această operă legată de o galaxie, un univers. Sunt și două personaje, văd acolo. Ce ți-ai dorit să transmiți? Da, este vorba de călătoria extraterestrilor antici în sistemul nostru solar, poate acum foarte, foarte mult timp. M-am gândit că aceasta ar fi o idee interesantă de gândit și de a îți face o idee despre cum ar fi putut să fie universul înainte să apărem noi. Îți pare foarte interesant. Și cea de lângă tine cu mâinile și batistele roșii? Da, reprezintă, am vrut să reprezinte, dar poate fi interpretat oricum, sacrificiul unei generații pentru succesul unei viitoare generații. Crezi că noi suntem generație de sacrificiu în acest moment? Cred că fiecare dintre noi ne reprezentăm într-un punct al vieții. Trebuie să facem anumite sacrificii pentru ca viitoarea generație să progreseze și să trăiască mai bine. Îți faci planuri pe termen lung, având în vedere contextul prin care trecem acum? Sigur, este important să fim optimiști și să gândim lucrurile într-un mod cât mai lejer posibil, pentru că nu e așa, stresul nu ne ajută cu nimic, așa că sunt deschisă și întotdeauna optimistă. Și pe plan artistic, îndrăznești să-ți faci planuri sau te lași pur și simplu purtată de imaginație și de creativitate? În legătură cu arta sau în legătură cu ideile pe care le expun? Pe termen lung,
ca și carieră profesională, vezi o carieră în acest sens? Da. Te vezi vânzând tablouri mai departe? Desigur, deja vând în străinătate, în mai multe țări, iar această nouă tehnică este foarte apreciată de cei din afară, dar și aici în România. Și, desigur, eu încerc să o promovez cât mai mult la o scară internațională și deja are succes, așa că am o perspectivă foarte pozitivă în legătură cu asta. Ești genul de artist care se lasă și constrâns de comenzi? Dacă cineva își dorește un anumit tablou în casă, reușești să te emulezi după cerințele cuiva sau preferi să lucrezi independent? Mai mult prietenește, dacă dezvolt o anumită relație de prietenie cu clientul, accept sugestii, idei pe care apoi le trec prin percepția mea proprie și creez arta atât să fie mulțumit și dânsul și eu. Ce alte pasiuni mai ai? Îmi place foarte mult să călătoresc, îmi doresc ca într-o bună zi să reușesc să văd o mare parte din țările lumii, îmi place să înțeleg diferite culturi și poate să studiez diferite limbi. Care ar fi țara pe care alege-o în acest moment? Dacă ți s-ar oferi posibilitatea să te teleportezi, poate, în ce țară ai merge? Probabil aș merge într-o țară latină, poate aș merge în Mexic. Ok. Aș fi curioasă să văd ce se întâmplă acum acolo și cum petrec oamenii acolo, că în general ei sunt foarte bine dispuși, puși pe dans, pe petrecere. Mă gândesc că au așa o atmosferă pozitivă tot timpul. Eu cred că ne-am putea teleporta împreună și la un moment dat să se bifurce așa, căile tot în America Latină, eu să merg în Peru, tu să mergi în Mexic și apoi să facem schimb de experiență. Da, ar fi o idee, ar fi o sugestie interesantă. Avem și noi o știre de dezbătut în această dimineață pe care o să le prezint și celor de acasă și apoi o să revenim alături de tine să comentăm puțin subiectul. Aș vrea să vă spun că o operă de artă digitală realizată de robotul umanoid Sofia a fost vândută la licitație pentru suma de aproape $700.000. Identitatea cumpărătorului nu a fost anunțată, dar Sofia a mulțumit celui care a cumpărat pictura. Robotul umanoid a folosit o tehnologie avansată de creație artistică, iar de acum încolo, cu siguranță, vor mai apărea și alte opere de artă create de Sofia. Eu înțeleg că există această imixtiune a tehnologiei în viața noastră în toate domeniile, dar chiar și în artă. Da, sunt încântată să văd cum tehnologia poate inova arta. Mi se pare foarte interesant întotdeauna când e vorba de o inovație în tehnologie, suntem foarte curioși să aflăm despre ce e vorba și observ că sunt chiar interesante picturile făcute de acest roboțel. Sunt curioasă dacă este programată dinainte să realizeze o pictură sau dacă și ea își lasă imaginația să zburde în acel autoportret. Ar fi puțin înfricoșător să ne gândim că gândește și pictează în același timp, dar în același timp ar fi interesant să... Dar nu cred. Cred că are un fel de software instalat. Acum nu știu, trebuie să mai cercetez pe subiect. Pe tine ce te motivează să pictezi? Mă motivează pur și simplu pasiunea pe care o am în interior. Numele meu de artist este Agapes Rein, care înseamnă regnul, domnia, iubirii, pasiunii pure pentru artă. Și în acest fel îmi dezvolt arta prin simțurile mele. În familie cine te susține? Cum reacționează cei apropiați la ceea ce pui tu pe pânză? Mama mea mereu a fost o susținere pentru mine, la fel și bunica, bunicul, pur și simplu familia este mereu lângă mine, dar și mătușa mea, Florica Ionescu, care este de asemenea o pictoriță și pur și simplu este important să avem de fiecare dată oameni care ne sunt alături și ne susțin. Ai avut tablouri pe care le-ai dat cu greu? Te-ai desprins de ele cu greu? Da, chiar acesta din spatele meu este un tablou de care mă desprind cu greu.
au fost oferte la acesta, dar este foarte greu să renunț la el, așa că în unele tablouri aleg să le păstrez. Eu le-aș păstra pe toate, dar nu așa, vreau să se bucure și alte persoane de frumos. Cât timp ai petrecut pentru realizarea acestui tablou? Sau e mai puțin important timpul cât sufletul pe care l-ai pus în Am lucrat realizare? aproximativ 2 luni la el. Wow! Lucrez câteodată și zilnic, cu siguranță foarte multe ore, pot să zic sute de ore, pentru că aleg să realizez fiecare element foarte minuțios, astfel încât ca imaginea de ansamblu finală să fie una cât mai reușită. Ești printre puținii care realizează acest tip de artă 3D în România? Cred că sunt singura care a dezvoltat acest tip de artă, dar aș fi curioasă și aș vrea să împărtășesc acest tip de artă cu mai multe persoane. Ți-ai dorit să expui într-o galerie, să ai un vernisaj, să știi că munca ta este adunată la oaltă și oamenii pot să privească o bucățică din sufletul tău? Da, cu siguranță organizez mai multe galerii de artă, expoziții și îmi doresc în continuare să întâmple acest lucru, chiar dacă în situația actuală este puțin mai dificil, mediul online încă funcționează. Care este meseria cu care te identifici mai mult? Cred că mă identific cu un mix dintre cele două, nu pot alege niciuna, nici alta, pentru că ambele sunt și meserie pentru mine, dar și pasiune, așa că fiecare are câte o latură din pasiune și meserie. Îți mai rămâne și timp liber între aceste două meserii? Cu siguranță îmi găsesc și timp liber, mai ales că arta o fac, dar nu este ceva obligatoriu și nu mi restricționează timpul în niciun fel. Fac atunci când simt. Sunt zile în șir, să spun așa, în care nu simt inspirația să mă lovească, așa că îmi iau poate 2, 3, 4 zile libere și pot să fac și alte lucruri. Cum ai ajuns la această cromatică? Mie, din ce ai adus astăzi, mi se pare destul de unitară. Consider că aceste tonuri pământii, maronii, combinate și cu negru și auriu, dau o notă mai elegantă picturilor și pentru anumite interioare este foarte potrivit. Folosesc pentru interioarele mai mult pe clasic, dar am și tablouri care se potrivesc mai mult pe interiorul pe modern și de aceea am ales aceste tonuri. Eu te-am urmărit puțin și în mediul online și am mai văzut câteva dintre tablourile realizate de tine și mi s-a părut la un moment dat că îl văd și pe Claude Monet într-unul dintre ele, un fel de nuferi pastelați și nefocusați. A fost o inspirație pentru tine acest pictor? Mulțumesc, e un compliment foarte frumos că mă comparați cu acest pictor. Pot spune că am mai mulți pictori din care m-am inspirat, dar mai mult vizualizând albume picturale din care mă uit, dar cumva rămân în mintea ta, pentru că, într-adevăr, atunci când vizualizezi un lucru de care ești pasionat sau îți place foarte mult, îți rămâne cumva în memorie. Dacă ar fi să optezi doar pentru una dintre pasiunile tale și să rămâi exclusiv în zona artistică, crezi că ai putea să ai o carieră care să te bucure pe termen lung, să-ți ofere și satisfacție pe plan profesional și financiar? În România crezi că se poate întâmpla acest lucru sau nu mai suntem constrânși de granițe? Eu cumva am fost nesigură puțin când am început cu arta, tocmai de aceea am ales să am două meserii cu care pot merge mai departe, pentru că niciodată nu știm contextul actual și posibilitatea de dezvoltare a artei câteodată puțin restrânsă în România, dar încerc și sper ca în viitor să fie mai multe oportunități pentru tinerii artiști și se pot găsi atâta timp cât există și o doză de originalitate și cred că se poate. Astfel și cu medicina, este o meserie nobilă și cred că aș putea, bineînțeles, să urmez doar medicina, dar nu aș vrea să am de ales dintre cele două. Te-ai gândit să predai mai departe o bucățică din cunoștințele pe care le ai despre acest tip de artă pentru cei mai tineri care și-ar dori să experimenteze? Da, cum am spus, îmi plac copiii foarte mult și poate mi-ar plăcea și o clasă cu cei mici, dar și cu adulți, pentru că este o tehnică nouă și cred că am împărtășit
unul altuia pur și simplu cunoașterea proprie. Ar fi mai mult ca un schimb de experiență, mai mult decât ca o clasă de predare. În momentul în care începi să pictezi, ce simți? Cât de mult te pierzi în acel moment și cât de mult neglijezi poate spațiul și timpul care te înconjoară? Pot să spun că încep să pictez și pur și simplu uit de tot. Pur și simplu sunt pierdută acolo, ore în șir, câteodată mi-amintesc că trebuie să mănânc, să mă deplasez puțin de aici să mănânc. E foarte relaxant pentru mine și mă simt foarte fericită, sunt întotdeauna cu zâmbetul pe buze. Când pictez sunt concentrată, dar foarte bine dispusă și veselă. Îți mulțumesc că ai venit în această dimineață și mă bucur că ne-am cunoscut. Să știi că ai făcut și câteva victime în regie. Sunt îndrăgostiți colegii mei de tine și cred că și cei de acasă au descoperit frumosul alături de tine și eu zic așa că la început de săptămână este binevenită această incursiune în lumea artistică. Vă mulțumesc frumos pentru invitație, mi-a făcut o deosebită plăcere să fiu alături de dumneavoastră. O să luăm și o scurtă pauză de publicitate, timp în care eu am să vorbesc puțin cu Rebecca și să încercăm să scăpăm de acest dumneavoastră. Eu sunt Georgia și pentru voi și pentru toată lumea și cam în 5 minute așa sper să am timp suficient să o și conving.